Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm cel mai simplu joc horror, care este popular și acum, pentru că, deși este vechi, de cel puțin vreo 9 ani, eu cred că ar fi mișto să-l jucăm și fără alte introduceri, hai să-i dăm bătaie cu prima noapte. Aici avem ziarul Incredibilos care ne dă easter egg-uri. De fapt, în ăsta nu e easter egg-uri, e în cel din FNAF 3, dar nu contează. Nu cred că mai știu persoane care chiar nu trebuie să supraviețuiesc de la 12 până la 6 dimineața în acest restaurant. Și merge destul de smooth. Și am început fără alte introduceri. Aici este Foxy, care deocamdată este în out of order pentru prima zi. Hello? Hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually Stai Caterin pe noaptea asta, că nu facem nimic. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you that there's nothing to worry about. You'll do fine. Îmi consum bateria. So let's just focus on getting you Acum through your așteptăm, first pentru că okay? Let's see. First, there's an introductory deocamdată nu o să se briefing from the întâmple nimic. company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you Pentru că know. e prima noapte. Welcome to Da, Freddy prima noapte. Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly Bla bla cleaned bla and bla bleached, bla bla and the bla carpets bla have been bla bla replaced. bla Blah, blah, bla bla bla. Now that might sound bad, I know, but there's Ok, really el nothing asta to nu m-am worry așteptat, about. am uitat că spune chestia asta. The animatronic characters here do get Genial. a bit quirky at night, but do I blame them? No. Da, If I were forced to a bit sing quirky at those night. same Vezi stupid acum că songs iese for banii de 20 aici years și and I never got a battle, apare la ușa I'd mea. probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little Îmi respect. place să fac chestia aia. Right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, Vreau să se întâmple ceva if they happen interesant. to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Logic. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with crossbeams, wires, Spring blocuri, animatronic da, da. devices, especially around the facial Care mă area. pot omorî. So you can imagine how having your head forcibly pressed inside Nu, one of chiar those nu s-a mai would cause a întâmplat bit of chestia asta înainte. discomfort. Adică voi vedeți aici, nu s-a întâmplat nimic. Sunt pur și simplu doar niște mascote aici, nu s-a întâmplat nimic cu costumele voastre. Și cu siguranță nu vor să mă bage în costum din alte motive. But hey, first station of the breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Da, absolut necesar. Alright, good night. Ăsta stă mai mult la telefon cu mine decât stau eu cu prietenul meu, mă jur. Ne jucăm efectiv ore întregi. 2 ore am vorbit la telefon, vă dați seama? Practic, da. Logic, nu. Dar înțelegeți ce vreau să zic.
Până și eu mă joc mai puțin pe calculator în fiecare zi decât a vorbit tipul ăsta cu mine. Glumesc, joc mai mult, dar vorba vine. Oare unde a fugit banii? Uite-l aici. Nu am absolut niciun stres. Ventilatorul ăsta merge aici fără absolut nicio problemă. Avem aici niște suc. Avem o pânză de păianjen mirobolantă care stă în colț. Și Banii este încă aici. Altcineva n-a plecat. Banii a plecat pentru că lui îi place foarte mult să se plimbe, îl vedeți? Acum este foarte fericit pentru că a ieșit la plimbare. Avem aici încă un cupcake, pentru că există două cupcake-uri. Unul este la Chica, că este cupcake-ul ei personal, și unul este în office. Sau oare are un cupcake Chica acum în mână? Acum nu, dar înainte avea. Oricum lucrurile merg bine, e doar prima noapte, nimic rău nu se poate întâmpla. Maxim să ajungă la ușă. Îmi place că am uitat cum se trece noaptea 5 și noaptea 6. Era un fel de mecanism, este un mecanism cu care să treci. Trebuie să faci chestiile astea cu uitatul pe cameră într-o anumită ordine. Și am uitat complet cum se face chestia asta, dar nu-i problemă, învățăm din nou. Foxy, nu e timpul. Chiar nu e timpul acum. Având în vedere situația noastră, știu că normal tu prima noapte ești în concediu, ești plecat în Sinaia. Cica face mâncare. Nu face mâncare, mănâncă. Caută niște pizza. Freddy e chill aici, n-are nicio problemă, el e cel mai... O, Cica, ce frumos te uiți la mine. Așa de jos, te uiți în sus către cameră, de fapt nu la mine. Mă întreb unde e banii. Nu e ca și cum ar putea veni în orice secundă lângă această ușă. Absolut. Păi el pleacă, în loc să stea, el pleacă din ce în ce mai mult. Of. Cel mai probabil o să dau skip la această noapte dacă aș putea, dar nu pot, pentru că e prea easy. Dar nu-i problemă, o să dăm din a doua noapte și o să ne luăm mare jumpscare, pentru că... Da, pierd în moduri banale la jocuri. Dor. Din moment ce această încăpere are niște uși de oțel, mă aștept să fie foarte periculos. Adică ușile alea de oțel nu sunt degeaba de oțel. Salut. Cineva pe aici. Freddy stă acolo, n-are niciun bai. Se pot auzi pași în întunericul abisului. Îl așteptăm pe banii. Când vine, o să-i dăm timp să se decidă. Și aparent nu s-a decis să vină, a zis să se întoarcă înapoi, că a uitat probabil cheile sau ceva. Din curând vom câștiga această noapte. Din păcate, de noaptea viitoare va trebui să economisez bateria, pentru că acum am consumat destul de multă. Și am
am trecut prima noapte, dar asta nu mi-aduce nici o satisfacție, pentru că este prea banal. Acum începem cu adevărat jocul. Ar fi culmea ca după ce am zis că prima noapte e banală, să pierd în a doua noapte, care ar trebui să fie și ea destul de banală totuși. Nu extraordinar de grea, dar banală. Ia sunăm pe ăștia de la Digi să repare televizorul ăia. Ăla. Doamne ferește. Nu mă mai interesează ce spune. Cred că toți... Oh, e activ bani. Nice, nice. Și foc e destul de activ, ar trebui să verific pe el mai des. Nice. Bă, banii și cica nu mă mai uit. Pentru că ei oricum o să vină doar la uși. Eu să-i pot vedea când vin. Fucking consum bateria. Nu-i rău. Mi-e frică de bani totuși. Ar putea veni în orice moment. Merge perfect luminile astea. Împreună cu cele 3 FPS-uri de la laptopul meu, fantastic. Mă credeți că m-am speriat? M-am speriat silențios, din păcate. Am tresărit. El e încă acolo. Îl lăsăm să fie acolo, nu ne interesează, dar ne cam consumă bateria. Bravo, bani. Îți mulțumesc frumos că ai plecat. Acum mai verificăm pe ăștia doi, în general. Să avem grijă să nu ne mai luăm jumpscare banal de la un animatron care apare la o ușă pe care pot să o închid în față. Super tare, merge bine. Presupun, nu prea merge bine cu bateria. Trebuie să am mai multă grijă cu bateria pentru că nu se face 2 noapte aparent. Încă. Și probabil asta o să fie cea mai mare problema mea. Bateria. Trebuie să ascult și după pași. Cred că așa ar fi înțelept. Nu se aude nimic. Verificăm Foxy. Oricum Freddy nu e mare pericol noaptea asta. Încercăm să fim cât mai chill cu bateria, că am exagerat puțin. Nu se mai aude absolut nimic. Nu simt niciun pericol. N-avem pași. Probabil și el s-a speriat de mine, de aia nu mai vine săracul banii. Nu au niciun pas, niciun semn de viață. Așteptăm să se facă 6 dimineața. Bine, deocamdată doar 3 dimineața. Dar în general mă refer, așteptăm să se facă 6 dimineața. Acum ne-am încurcat din nou. Nu aud absolut niciun pas care ar putea peste că ăștia vin, dar mi-e frică să nu mi-au mare schem. Și de fapt să fie aici. Și să nu se mai audă pașii.
Despre asta vorbeam. Exact despre asta vorbeam. Mi-am luat mare schem. Uf. Tot verificăm pe Foxy să fim siguri că nu pleacă. Și banii au plecat, deci suntem ok. 46%. Mi se pare aproape banal această noapte, pentru că nu se întâmplă nimic interesant. După ce am jucat FNAF de atâtea ori, asta este absolut nesemnificativ. Măcar dacă nu mor la noaptea asta, probabil o să mor noaptea următoare. Dar cred că o să facem noaptea următoare în următorul videoclip. Odată îmi e silă să editez, să scot părțile banale. Al doilea lucru, a doua dată, să facem 3 părți. Prima parte să fie cu noaptea a 5-a și a 6-a. Cred că asta e ideal. Sper că nu sunt prea lungi videoclipurile sau prea banale. Mi-ar plăcea dacă mi-ați putea spune să... De fapt, puteți să-mi spuneți în comentarii dacă ar trebui să vorbesc mai mult. Și puteți să-mi puneți întrebări la care să răspund în timpul videoclipului. Asta ar fi o idee. Banii nu a venit încă din nou. Cica este, cred că, în stand-by, nu știu. Cred că a găsit prea multă pizza. Sau a găsit vreo pomană, ceva. Mă mănâncă ochiul. E 4 dimineața, mergem destul de bine. Se putea și mai bine. Chiar se putea și mai bine. Dacă nu o să-mi iau jumpscare deloc în nopțile astea, ar fi absolut genial și în același timp ciudat. Nu am cum. Nu am această capacitate puternică. E 5 dimineața, mai avem 1 minut practic. Sau 1 minut jumate, nu știu cât ține o noapte. Și vom câștiga și noaptea a doua și ne întoarcem cu noaptea a treia și noaptea a patra în episodul următor, ceea ce va trebui să fie cel puțin mai greu decât primele 2 nopți și cel mai probabil mai interesant. Nu se întâmplă nimic. Uneori este bizar doar pentru că nu se întâmplă nimic. Oare se enervează Freddy dacă îi fac chestia asta? Da. Vă dați seama să fac o greșeală, să intru din greșeală pe cameră în loc să închid ușa prima oară și după aia să nu pot să ies după cameră, că dacă ies după cameră îmi iau jumpscare. Bro, nu te mai uita în sufletul meu, te rog frumos. Banii nu e aici, totul e chill. Mai avem 12%, măcar de-aș reuși să-mi păstrez bateria și în celelalte nopți, dar cel mai probabil în ultimele nopți, cu siguranță. Și cu asta am terminat noaptea a doua și episodul. Ne vedem data viitoare cu un nou episod și cu nopțile 3 și 4, din fericire. Acum vom ieși pentru că nu vrem să începem ceva ce nu putem termina.